Salutare YouTube, bine ați revenit sau bine ați venit aici la mine pe canal. Eu sunt Andrei pentru cei care nu mă cunosc și dăm startul acestei luni minunate cu inevitabilul, absolutul, dar nu cel din urmă, videoul cu ideile de Crăciun. Băi, de cât timp așteptam perioada asta, sincer vă zic, și nu vine să cred că am ajuns în luna cadourilor. Așa că mi-am pus mintea la contribuție și m-am gândit, băi, ce video ar fi interesant pentru această perioadă decât să începem această perioadă cu ideile de cadouri. Așa că mi-am notat ideile și astăzi vom începe vlogmasul care va fi 3 ori pe săptămână sau chiar mai mult. Ok, haideți să mai lungim vorba pentru că eu mă gândesc că nu pentru acest lucru ați venit și pentru ideile de cadouri. Haideți să începem. Am secționat acest video în 3 părți. Prima parte va fi articolele pentru sală, pentru că mă gândesc că mulți băieți bărbați se duc la sală. A doua mea categorie pentru voi sunt articolele vestimentare, iar a treia altele. Așa le-am numit eu, pentru că sunt mai multe chestii random la partea a treia. Haideți să începem cu prima parte, zic. Ok, pentru pasionații de sală, pentru că știu că poate aveți cunoștințe, iubiți, verișori și așa mai departe. M-am gândit că un abonament pentru sală ar fi foarte, foarte indicat după ce terminăm acum cu sărbătorile, cu mâncatul excesiv. Nu știu, nu mă bag, dar cred că ar fi o idee bună. Dacă aveți un prieten care nu prea dă pe la sală, dar care îi place să se mențină așa în formă, eu v-aș sugera niște gantele pe care le găsiți la Sportissimo, la Decathlon, găsiți foarte, foarte multe, la Intersport și așa mai departe. Ar fi super ok decât să mă duci la sală, așa cel mai bine în confortul casei tale, imediat termin și ești în forță. Și dacă tot se leagă așa gantelele cu sala, m-am gândit că dacă toți suntem în sală, nu prea ne place muzica de acolo, pentru că sunt și persoane de genul, m-am gândit că niște căști AirPods sau căști normale ar fi super indicate. Următoarea mea sugestie ar fi niște Adidas de alergat. Mă gândesc că cu acest cadou nu ați dat niciodată greș, așa că dacă știți mărimea, știți ce poartă, a zice că niște Adidas de alergat sau Adidas pentru sală ar fi o idee foarte bună. Și unde călăm toate aceste lucruri? Într-un ghiozdan, într-un rucsac ceva. Găsiți niște ghiozdane foarte mișto la Grid, am văzut zilele trecute când am fost prin mall, dar dacă voi cunoașteți mai bine, știți de la ce magazine frecventează în mod obișnuit și ați putea lua de acolo. Și am mai văzut o chestie super interesantă, dacă tot mergem la sală, uite, cred că chestia asta o să-mi iau și eu, este un galon din acela de apă. O să vă pun eu o poză aici pe ecran, cred că cel mai bine vor orientate așa după poze. Este un dita mai galonul de apă cu litri, structurat așa frumos și câți litri ar fi indicat să bei în ziua respectivă. Eu sincer m-aș bucura la o chestie de genul. Ok, trecând de sală, haideți să vorbim puțin despre articolele vestimentare, despre haine, ceea ce ne place nouă. Să știți că nu numai vouă vă place să vă îmbrăcați super bine și nouă bărbaților ne place același lucru. Pentru pasionații de petreceri, de rave-uri, de știți voi, nebuneli de genul, v-aș sugera un bucket hat. Am și eu un bucket hat. Dacă găsesc poza o să vă pun aici pe ecran, este super mișto, în combinație cu un training, cu niște geci foarte mari, este o alternativă bună. O altă idee ar fi un tricou calitativ, v-ați putea orienta către cele de la Tommy Hilfiger, cele de la Calvin Klein sau Klein, de la Armani, Versace, ce mai știți voi și ce poartă el în mod normal. De la Diesel am văzut că sunt unele frumoase, dar și cele de la Bershka, Pull&Bear și așa mai departe, magazinele mass market, Zara, o șapcă, niciodată nu strică. Niște ochelari Ray-Bans, sunt super mișto. Un hanorac, niciodată nu dai greș cu un hanorac. O vestă de la Zara. O să vă pun aici niște poze că sunt geniale. În această perioadă vă zic că investiția asta e chiar una foarte, foarte bună. O geacă. Să știți că cei de la Zara au niște gești frumoase și cei de la Bershka. În magazinele acestea am intrat eu recent și am văzut că au niște gești super mișto. Am și una pe portocaliu. O să vă pun aici poză pe ecran. Cred că vă orientați cel mai bine după poze. Pantaloni, nu știu, pantaloni de training, blugi, pantaloni cargo, nu știu, pantaloni eleganți. Da? O pereche de Jordan sau o pereche de Converse și știți ce mai este în vogă în perioada aceasta? Fesurile în diverse culori. Să știți că și eu am început acum în ultima perioadă să-mi achiziționez niște fesuri, să vă dau așa un pont și să scuteți și niște bani. Cei de la Sinsai și cei de la Crop au niște fesuri mișto și cei de la H&M. Așa că dați acolo un ochi pe Sinsai, H&M, adică scutiți niște bani. Ok, haideți că v-am vorbit așa despre cele două selecții pe care eu le-am făcut. Știți de ce nu am pus foarte, foarte multe la acest video? Pentru că mai am două clipuri aici la mine pe canal. Am făcut un video și în 2019, dar și în 2020. M-am gândit că în 2021 aș vrea să nu se mai repete așa de mult lucrurile. Bine, oricum s-au repetat. Dar pentru cei noi să știți că mi-am două clipuri, o să vi le pun în cuțiuța cu descriere. Acolo găsiți ce vă trebuie și sunt mult mai explicite față de acest video. Ok, acum trecem la altele, să spunem așa. Eu m-am gândit la o husă de telefon cu baterie incorporată. E foarte mișto și să știți că nu este un preț foarte, foarte mare, până în 200 de lei și oricum această husă este pe termen lung, adică nu o ține doar o lună, două. O husă de genul este binevenită, vă zic sincer, eu unul care stau foarte mult pe telefon, editez și așa mai departe, mi-ar prinde super bine o husă de genul și niciodată n-a zice nu. O cameră Polaroid.
Am văzut că e super mișto și ies niște poze foarte Caterinca așa. Un instrument muzical, o boxă, niciodată nu dai greș cu o boxă, un breloc care are poză cu voi sau nu știu, dintr-un loc în care ați fost voi, ceva semnificativ. Niciodată nu dai greș cu asta. Dacă știți că partenerul vostru este interesat la maxim de mașini, vă zic sincer că niște huse de scaune sunt binevenite în această perioadă și în orice perioadă a anului, adică schimbă așa aspectul mașinii și interiorul, adică eu unul așa mă gândesc. Dacă tot vorbim aici de mașini, haideți să vă mai recomand ceva, un aspirator pentru mașină. Dacă știți că se ocupă așa mai mult de interiorul mașinii și este un pasionat, aș zice că un aspirator de mașină este binevenit. Ei bine, lăsăm mașina puțin acasă și ne gândim că dacă ați vrea să planificați o vacanță împreună, uite, ți-am spus lucrurile astea din timp. Puteți să planificați pentru anul viitor, nu știu când vreți voi, către destinația X. Da. Un parfum. Duceți-vă la clipul de anul trecut că v-am recomandat acolo niște parfumuri care sunt geniale. Juc. Foarte mișto. Papuci. Papuci de brand sau papuci de casă, nu știu, aici e la alegerea voastră, dar papuci. Un portofel, că niciodată nu strică un portofel. Un portofel generos care să-ți acorde disponibilitatea ca să bagi acolo carduri, bani, mai multe chestii, bani în principiu, dar da, un portofel. Să știți că cei de la Zara au niște portofele drăguțe. Să vă mai spun asta? Chiloți, da, chiloți, șosete, o bandă LED, adică vedeți cât de frumos se vede, schimbă tot ambientul în cameră sau o pot spune și mașină, oricum e la alegerea voastră, deci uitați cât schimbă o bandă LED. Păi și în timp ce montează banda LED, îi puteți lua o cană cu mesaj amuzant sau o cană în care dimineața atunci când se duce la muncă sau unde are el treabă, bea o cafeluță și vede acolo mesajul și instant își face zi mai bună. Un expresor de cafea, dacă tot avem cană, hai să le legăm așa, să luăm și un expresor de cafea. Sau separate. Desfăcător de sticle. Ăsta e esențial la maxim. Ok, păi dacă tot îți facem berici și toate treburile astea, că știți că este o persoană sentimentală care apreciază lucrurile mici, o carte cu amintiri. Efectiv, doar un search să puneți acolo pe Google și găsiți acolo foarte multe site-uri care se ocupă cu acest lucru. Puneți acolo poze, mesajele voastre, să știți că apreciem și noi lucrurile acestea. Sau dacă nu vrei să faci o carte, poți edita tu un video cu poze, cu amintiri, cu videoclipuri, un video din acesta sentimental. Să știți că prinde bine aici. O agendă pentru 2022. Esențială. Agenda mea este full și trebuie să-mi iau și o agendă. Dacă tot v-am zis mai devreme despre planificarea unei vacanțe și de luarea unor bilete de avion, eu v-aș sugera, uite că vin la anul, Untold, Sunwaves, Never Sea. Puteți lua bilete din timp și le găsiți și la niște prețuri accesibile în această perioadă. O pătură, da, o pătură. Cameră Fujifilm. Am văzut că astea sunt mișto și face acolo niște poze, Caterinca, la fel ca și cele de la Polaroid. Uite, puteți oscila între astea două. În cazul în care este pasionat așa de fotografie, da, sau o cameră, în general, nu știu. Ok, și dacă tot vreți să luați Fujifilm și dacă m-am deschis așa puțin apetitul la poze, să știți că vă trebuie film pentru Fujifilm. Așa că trebuie să oricum astea luate. Un joc de societate, habar n-am, Monopoly. Am văzut că au și niște jocuri și din alea amuzante. Cred că ați văzut și voi pe TikTok în această perioadă și în perioada trecută. Dar mai ales prin vară, erau jocurile acelea cu cartonașe, super interesante. Ei bine, dacă nu vreți să dați greș și niciodată nu veți da greș cu acest lucru, puteți lua un gift card sau un card cadou pe Foodshop, la Bershka, la H&M, la Zara, la ce vreți voi. O altă idee ar fi Crest Strips. Mi se pare așa tentant că e ceva de mâncare. Sunt niște benzi pe care le pui pe dinți și care îți albesc dinții. Că despre asta vorbim. Ok, și trecem la următoarea noastră idee și la ultima idee din acest video. Sunt cărțile. Dacă știți că iubitul vostru, verișorul vostru și așa mai departe sunt pasionați de cărți, puteți intra pe Cărturești sau dacă aveți drum la București, vă puteți duce la caruselul acela de la Cărturești, sunt niște cărți super mișto. Sau în mall-uri, am văzut că sunt magazine Cărturești. Vreau să-mi iau niște ceaiuri de acolo. Da, sau niște ceaiuri de la Cărturești. Sunt super bune, vă zic sincer. Ok, prieteni, și acestea au fost și ideile mele pentru acest an 2021.
de la anul. Sper să vin cu niște idei mult mai proaspete și mult mai fresh, dar dacă simțiți că niciunul dintre aceste produse nu v-a făcut așa cu ochiul, puteți intra la videourile pe care le-am făcut anterior aici pe canal, o să vi le pun în cuțioța cu descriere, v-am mai spus acest lucru, dar țin să menționez acest lucru în continuare. Și da, eu vă mulțumesc foarte, foarte mult că ați rămas până la finalul acestui video, sper că v-au fost de folos și chiar m-aș bucura dacă mi-ați lăsat acolo în comentariu să știu că, băi, Andrei, mi-ai fost de folos. Apreciez din suflet aceste comentarii. Eu vă doresc din suflet să aveți o lună minunată, așa ca voi să vă distrați și să vă bucurați de această lună, pentru că este efectiv magică. Rămâneți aici pe canal pentru că urmează clipuri foarte, foarte interesante în următoarele zile cu ce o să facem noi în această lună. Eu efectiv sunt nebunit de această lună, de Crăciun în general și de muzică de Crăciun. Abia aștept să vin cu ciocolata caldă în fața voastră și să discutăm de lucruri și vă iau cu mine. Mulțumesc încă o dată, iar noi ne revedem în aceste zile minunate de Vlogmas. V-am pupat, prieteni, aveți grijă de voi și o lună minunată vă doresc. Și spor la cumpărături. V-am pupat, pa, pa!